Am terminat școala pe ghisaj. Chiar sunt foarte mândră și mă bucur că am ales meseria asta. Am făcut toate cursurile. Manicură, pedicură, gel, rășină acrilică. Tot. Am considerat că de ce să fac pe jumătăți? Când toți sunt într-o școală bună unde pot să învăț tot, de ce să nu le fac? Mi-a plăcut foarte mult faptul că veneam efectiv în fiecare zi, stăteam 6 ore de dimineață de la ora 8 și efectiv făceam practică. Și chestia asta cred că m-a ajutat cel mai mult și prin asta am învățat mai mult. Teorie, în fond și la urma urmei, foarte multă lume știe să învețe, nu știu, o lecție motamo sau niște lucruri. Dacă nu ai practică și nu îți exersezi mâna, chiar nu poți să profesezi în domeniul acesta. Având o profesoară care ne-a coordonat pe tot parcursul cursului, ne-a spus, știți, ați învățat, ați stat 2 luni jumate aici, știți tot. Nu aveți de ce să aveți emoții. Dacă știți că ați învățat și știți că aveți încredere în voi, e tot ok. Într-adevăr, nu ne-au trecut emoțiile, pentru că e un examen totuși și nu... Dar a fost ok, am trecut de hopul ăsta. Am constat într-o probă scrisă mai multe întrebări din tot cursul, adică manicură, din pedicură, cu tot ce se mănâncă, ce produse folosești, cu ce cureți unghia, cu ce o aranjezi, cu ce efectiv tot. Bine, mult mai complex, adică întrebările trebuie să le dezvoltăm mult mai mult. Iar după aia am avut o probă orală. Ne-am discutat efectiv cu comisia, am tras niște bilețele cu niște întrebări și efectiv a fost o discuție deschisă în care comisia ne întreba ce recomandați sau ce ați face în cazul sau pentru ce folosiți asta și noi trebuia să dezvoltăm efectiv. Deci pur și simplu puteam să spunem că stăm de vorbă cu clienta și îi recomandam sau îi spuneam ce să nu-și facă, ce să-și facă. Deci a fost foarte ok. Școala este foarte serioasă, iar prima dată când am venit aici am avut impresia că, aoleu, nu o să mișc în front, trebuie să fiu serioasă, să învăț, tot ce prind să cultiv. Totul a fost foarte ok, adică pe parcurs, după prima săptămână ne-am apropiat foarte mult și de profesoara noastră, eram ca într-o familie, adică nu mai eram așa încorsetate că suntem la școală, mamă, iau o notă proastă, mă ceartă profesorul, chiar discuta cu noi și ne ajuta foarte mult, adică fiind prietenă cu noi, apropiindu-se de noi, ne era mult mai ușor să învățăm lucruri de la ea și să ne intre mult mai repede în cap totul și asta cred că ne-a ajutat cel mai mult. Apropierea asta dintre noi, faptul că și după școală am rămas în relații foarte bune și ne vizităm, ne mai dăm un telefon. Înainte să fac la curs parafina, îmi făceam și eu la saloane parafină cu alte produse. Și efectiv, când am scos mâinile din produsele pe ghisaj, simțeam că îmi plutesc mâinile, că le-am așa, nu știu, parcă ar fi fost foaie de hârtie, efectiv, adică foarte fine. Deci nu... Chiar am simțit că le-am hidratat, nu mi-am bătut joc de ele. Super. Aspectul unei unghii false este mult mai frumos decât unghia naturală. Pentru că dă nota aia de perfecțiune. Poți să modelezi unghia, să o transformi într-o unghie efectiv perfectă, efectiv fără denivelări. Oja stă mult mai bine pe unghie falsă. Dacă tu, ca persoană, unghia naturală, nu ai, cum să zic eu, bună, adică nu-ți stă oja pe ea, nu are o formă ok de la natură, de ce să nu spui? Folosind produsele pe ghisaj, am încredere în mine și ofer și încredere clientelor mele.